Pentru oricine are mașină, cheltuielile nu se opresc la combustibil. Există o listă lungă de obligații, de la ITP, RCA, rovinietă, notificări, documente și așa mai departe. Sunt termene limită de respectat, date de reînnoire de ținut minte și acte de verificat constant. Când unul dintre aceste lucruri este uitat, apar consecințele. Amenzi, stres, timp pierdut, poate chiar imposibilitatea de a circula legal. Toate acestea sunt costuri invizibile care se strecoară în buget și îți dezechilibrează planificarea financiară. Care este soluția practică cea mai bună? Garajul meu din aplicația Self-Pay Now. Pentru a preveni aceste riscuri și a-ți gestiona mai bine finanțele legate de mașină, aplicația Self-Pay Now vine cu o funcționalitate dedicată. Garajul meu. Un spațiu digital unde îți organizezi automat toate datele esențiale despre autoturismul tău. Ce poți face concret? Multe. De la salvarea informațiilor cheie ale mașinii, precum număr de matriculare, serie de șasiu, marcă, model, la adăugarea datei expirării RCA-ului și primirea unor notificări înainte să expire. Ca atare, ITP-ul e verificat automat pe baza seriei șasiului și nu mai pierzi timp căutând acte. De asemenea, beneficiezi de acces instant la seria șasiului, foarte util când plătești RCA, de exemplu, sau rovinieta. Foarte interesant, dacă ai mai multe autoturisme, poți seta una dintre mașini ca fiind favorită pentru plăți rapide și fără bătăi de cap. Nu în ultimul rând, orice mașină adăugată în timpul unei plăți este salvată automat. De ce contează toate acestea? Ei bine, educația financiară nu înseamnă doar cum să economisești și să planifici investiții ori să reduci risipa. O amendă de 500 de lei pentru RCA expirat e o greșeală care poate fi evitată cu o notificare primită la timp. Garajul meu din aplicația Self-Pay Now ajută gratuit cu foarte multe beneficii. Eviți cheltuieli neprevăzute și stresul aferent, economisești timp, automatizezi grija pentru termene limită, fără agende, postituri pe frigider și așa mai departe. Ai control asupra tuturor cheltuielilor recurente pentru mașină. Până la urmă, este o formă simplă de a-ți digitaliza responsabilitățile financiare și de a face alegeri inteligente pentru bugetul tău. Activează gratuit garajul meu în Self-Pay Now și transformă gestionarea mașinii într-un obicei sănătos de educație financiară.